Stai că nu știu văzut în cameră. Noi vorbim mai departe, nu? Da, noi vorbim, mai și sunt niște diplome, nu știu ce. Stai cum au văzut pe mine că o filmez. Și gata? Așa, adică da. Da, noi vorbim și el vorbește cu noi. Da, cere de la tătelul telefon. Hai spune ceva. Spune. Spune, tata, dă-mi telefonul încoace. Că vreau să vorbesc cu bunica. Tu îți dai seama că tot asta să apară iară pe YouTube, ți nu ți rușine? Spune ceva respicat. Spui ceva? Te rog să nu salvezi lui tata documentele de jos. De să-mi dea o parte sau să fiu mișcă. Ce s-a întâmplat? Hai, mai cânti un pic. Obosit. Obosit și eu. Fă-ți moniți. Păi, dar dă-te mai încolo, că vine lumina din spate. Așa. Hai, vorbește cu tati. Încă și partea asta. Noi, și mai faci ceva, niște sunete de astea? Așa, de astea. Ce e acolo, tata? Telefonul? Hai, cere telefonul de la tati. Așa. I-am urgent de sunat. Hai, gata, a obosit ea. Ai obosit, puț? N-ai obosit? Și vrei tu aici să faci? Și vrei să faci? Vrei să muști telefonul? Da? Stai că nu, că trebuie să filmăm. De mai avem 4 minute filmate de bărbăială. Oprim? Hai, spune. Da. Wow.